Suntem în București, la campionatul municipal, iar de data aceasta alergăm la 400 de metri. Obiectivul meu, un nou record personal. Liniște că începe! Am plecat foarte slab din bloc start, fără să accelerez, iar la 100 de metri eram deja pe ultima poziție. Mi-am dat seama că am trecut prea încet la 200 de metri, dar în acest punct nu mai ai ce să faci decât să reaccelerezi și să continui cursa până la final. Pe ultima sută mi-am dat seama că mai am resurse să duc cursa până la capăt și totuși să scot un timp decent. Și exact asta am făcut. Am tras de mine până la capăt, nu mi-am pierdut calmul, am continuat și în cele din urmă am reușit să obțin un nou record personal.